Spuneți o dorință, Pepina. Ai întâlnit vreodată un elf? Când elfii zboară în preajma ta, îi auzi cum fâlfâie din aripioarele lor argintii. În aer se simte un miros de miere, căci elfii dorm noaptea în flori, iar polenul înmiresmat le rămâne în păr cât e ziua de lungă. Elfii trec ca fulgerul încoace și încolo, uneori nu vezi nimic altceva decât o coadă argintie ca de cometă. Zboară spre oameni, le îndeplinesc câte o dorință deosebită și zvâr au și dispărut. Au într-adevăr o mulțime de lucruri de făcut. De fiecare dată când elfii se întorc pe pajiștea fermecată, micuța Pepina îi întâmpină cu bucurie. Povestește-mi, ce dorințe ați îndeplinit astăzi?" întreabă ea curioasă. Dar elfii se așează mai întâi, sfârșiți de oboseală pe scaunele lor din flori și-și freacă aripioarele ostenite. Of, oftează mama Pepinei, un copil și-a dorit să aibă un crocodil îmblânzit. N-a fost deloc ușor să facă o astfel de vrajă. Un bărbat a vrut să învețe să zboare, dar în loc de asta l-am făcut să sară cu parașuta, povestește o fetiță elf și cască zdravă. Pepina se uită uimită la ei. Cred că a fost foarte obositor. Și ce alte vrăji ați mai făcut? Dar elfii mari nu mai au timp să stea la povești. Mănâncă repede ceva și o pornesc din nou la drum. Numai mama Pepinei rămâne pe loc. Mai am încă 3 dorințe pe listă. Eu 4, iar eu chiar 5, strigă ceilalți elfi și se pierd în zare. Pepina privește dezamăgită în urma lor. Dar tu, Pepina, sigur ai vrea să înveți și tu cât mai repede să îndeplinești dorințe, nu-i așa? Pepina dă din cap fără convingere. Nu, de fapt nu-mi doresc asta. Dar peste câteva săptămâni începe școala elfilor, spune îngrijorată mama ei și o mângâie pe aripioarele micuțe. Vei fi primită acolo numai dacă poți să faci câteva vrăji. Vrei să exersăm împreună și să transformăm picăturile de ploaie în limonadă? Sau pietricelele în gândăcei colorați? N-am chef, șoptește Pepina. De fapt, nici ea nu știe prea bine de ce. Dar acum mama ei este chiar îngrijorată. Un copil de elf care nu vrea să îndeplinească dorințe? Care nu are chef să facă nicio vrajă? Oare Pepina este bolnavă? Mama Pepinei trebuie să plece din nou cu treburi, dar nu înainte de a-l chema pe doctorul pădurii și pajiștii. El trebuie să o consulte cu mare atenție pe fetiță. Suferă cumva de febră aripioarelor? Nu are destulă forță magică? Sau are doar gărgăuni în cap? Doctorul o examinează pe Pepina. O pune să zboare de 3 ori în sus și în jos și cercetează cu lupa luciul aripioarelor ei. Ești sănătoasă tu, micuța mea Pepina, și ai destulă forță magică, spune el la sfârșit și îi face cu ochiul. N-am văzut niciun semn de boală, dar acum trebuie să plec. Mă așteaptă o furnică pe care o doare burta și un miriapod care suferă de răceală la picioare. Își strânge geanta medicală și dispare repede printre ierburile din pajiște. Mama Pepinei nu mai știe ce să creadă. Seara, când stelele strălucesc deasupra pajiștii fermecate, mama elf o ține strâns în brațe pe fetița ei. Of, mititica mea, spune-mi și mie, de ce nu vrei să îndeplinești și tu o dorință? Uite așa, răspunde Pepina. Oricum, este foarte greu să îndeplinești dorințe. Nu înțeleg de ce vi se pare vouă plăcut să faceți asta. Mama zâmbește. Când îi îndeplinești cuiva o dorință importantă, îi face o mare bucurie. Doar știi asta. Iar elful care a îndeplinit acea dorință se simte și el foarte fericit. Pepina dă din cap afirmativ, dar fără convingere. Mama Pepinei se gândește.
Poate că ar trebui să-ți îndeplinesc și ție mâine dimineață o dorință cu totul deosebită, ca să-ți dai seama cum este. Dar deja mi-ai gătit mâncarea mea preferată și am primit și o coroniță de flori nouă. Da, răspunde mama elf, dar asta este cu totul altceva. Ar trebui să fie cu adevărat o dorință minunată, venită de-a dreptul din inimă. Ar putea chiar să fie o dorință trăsnită, exact ce-ți poftește inima. Atunci Pepinei îi vine brusc o idee. Mi-aș dori ca o zi întreagă să faci împreună cu mine tot ce îmi va trece prin minte. După ce spune asta, Pepina roșește puțin stingherită, dar mama ei râde și aprobă. Îmi dau seama că dorința asta vine din adâncul inimii. Chiar mâine o să ți-o îndeplinesc. Ceilalți elfi trăgeau cu urechea. O să participăm și noi, strigă Rozina. De data asta va fi ceva deosebit. A doua zi în zori, Pepina strigă veselă. Toată lumea să se trezească! Pentru înviorare, astăzi o să zburăm odată cu spatele deasupra pajiștii. Să vedem cine ajunge primul la floarea de părăluță. Elfii obosiți oftează. De ce s-au lăsat atrași în această poveste? Zburatul de Andărătelea nu este deloc ușor. Unul dintre ei cade pe un moșuroi de cârtiță. Mama Pepinei se clatină și pică pe spate într-o băltoacă. Apa sare în toate părțile. Ceilalți elfi râd cu atâta poftă, încât până la urmă și mama Pepinei pufnește în râs. Se rostogolește încolo și încoace prin băltoacă. De mult nu a mai râs cu așa o poftă. Haideți, acum zburăm spre lanul de floarea soarelui și ne atârnăm acolo de flori cu capul în jos. Lumea arată atât de frumos văzută pe dos, le strigă Pepina elfilor. Bine fie, spun elfii încruntându-se. Până la urmă, o promisiune e o promisiune. Își agață picioarele lor micuțe printre petale și se lasă încetișor cu capul în jos. La început sunt nemulțumiți, iar unii dintre ei se înverzesc puțin la față, dar apoi încep să vadă ce distractiv este să te legeni printre flori. Ah, e minunat!" strigă Rozina făcându-și vânt cu putere și legănându-se încoace și încolo, dar deodată se prăbușește și cade pe o frunză mare. Aceasta se balansează și o aruncă pe Rozina prin aer tot mai sus. Ea zboară peste flori și aterizează până la urmă într-o vizuină de vulpe, acum părăsită. Aoleu, mi-am scrântit aripioara! Se aude o voce slabă din fundul gropii, iar bagheta mea magică s-a rupt. Ce ne facem? Cum am putea să o scoatem de acolo? Se întreabă elfii. Descântecele noastre nu au efect decât după ce ajungem jos, în lumea pământească. Am o idee, strigă deodată Pepina. Trebuie să luăm un fir gros de la bătrânul păianjen. El locuiește în apropiere. Ceilalți elfi o privesc înspăimântați, dar Pepina râde. Păianjenul mănâncă doar muște, nu elfi. Orice copil știe asta. Și este foarte amabil. Imediat începe să strige. Păianjenule, unde te-ai ascuns? Se aude un foșnet puternic și deodată văd că bătrânul păianjen îi privește prietenos de sub o rămurică. Tocmai îmi pleteam ciorapi pentru Miriapod, spune el. O, ți-ai adus și prietenii cu tine? Da, avem nevoie de ajutorul tău, spune Pepina. Vrei să ne împrumuți un fir gros? Bineînțeles, răspunde păianjenul. Elfii coboară firul până jos în groapă. Ține-te bine, strigă ei și o trag afară pe Rozina. Sărmana de ea tremură și are aripioarele murdare de noroi. Ura, am reușit! Elfii duc firul înapoi și pentru a-și sărbători succesul au nevoie să sară pe trambolina din pânza de păianjen. Iuhu!
chiuie ei bucuroși și sar sus până în cer. Mai sus, mai sus, strigă apoi și inimile lor tresaltă de bucurie. Când soarele apune, toți se adună la oaltă mulțumiți. Este o liniște deplină, doar un greiere țârie de 2 ori și pentru scurt timp se aude cântecul unei privighetori. Pe măsură ce se întunecă, tot mai mulți licurici se ridică în aer. Îmi plac atât de mult, șoptește mama elf și o mângâie pe cap pe Pepina. Vezi tu, este foarte bine să-ți dai seama ce dorește inima ta și să le vorbești și celorlalți despre asta, indiferent despre ce este vorba. Pepina e atât de bucuroasă. Îți mulțumesc mult, mult de tot că mi-ai îndeplinit dorința. A fost o zi minunată, spune Rozina. Tot umblând de colo-colo prin lume și îndeplinind dorințele altora, uitasem că ne putem distra atât de bine împreună aici, în pădurea elfilor. Tu, Pepina, ne-ai amintit acest lucru. Îți mulțumim. La sfârșitul zilei, Pepina se culcă fericită în pătuțul ei de flori. Ce zi frumoasă a fost! Acum se bucură cu adevărat că va putea să îndeplinească dorințele altora. Mâine va încerca să exerseze câteva trucuri magice și știa cui dorință va vrea cel mai mult să o îndeplinească? Chiar pe a ta.